Ieșenii vor plăti mai puțin pentru căldură și apă caldă din luna martie. Acest anunț a fost făcut în cursul zilei de 6 martie în cadrul ședinței de Consiliu Local. Consilierii au votat ca tariful pentru energia termică să fie mai mic cu 11 lei per gigacalorie. În curând, cei care sunt abonați la sistemul centralizat de furnizare a energiei termice vor plăti mai puțin la facturi decât cei care au centrală termică proprie. Soluționarea pierderilor, modernizarea sistemelor și a instalațiilor au dus la o scădere de 25% a costurilor pe lună. Nu știam. Deci vorbim de o micșorare a prețului pe gigacalorie de 11 lei. Cum vi se pare? E bun și așa. Ne-avea să aveți centrală sau sunteți la... Nu. Sunt la Veolia sunt. Și sunteți mulțumită? Da. Cum au fost facturile? Chiar foarte, foarte mulțumită. Sunt, mai ales că sunt pensionară și chiar... Sunt foarte mulțumită. Știați că Iașul este primul oraș din țară care a ieftinit tariful pe gigacalorie? Nu știam. Vorbim despre o micșorare a tarifului cu 11 lei. Cum se pare această... Mi se pare foarte bine. Am auzit la televizor. Și ce părere aveți? Păi, dacă scumpește, e rău. Dacă se ieftinește, e mai bine. Dumneavoastră aveți centrală termică? Da, centrală termică. Sunteți mulțumită? Anul acesta cum au venit facturile? Bine, nu au fost perioade lungi de ger și nu au fost... Dar cam cât ați plătit pe lună la gaz? Păi la noi vine la 3 luni odată. Dar cam 100 de lei mai mult am plătit. Dar aici intră apa caldă, gătitul. Spre deosebire de Ieșeni, cei din restul Moldovei au plătit sume foarte mari în această iarnă. Suntem undeva din Bucovina. Am înțeles. Și dumneavoastră sunteți mulțumit de facturile pe această iarnă? Plătiți mult? Puțin? Mult. Gazul e scump gazul. Ar trebui, cum avem noi gazul nostru în țară, ar trebui să fie un pic mai acceptabil și pentru ăștia mai muritori de rând. Și cum au fost facturile iarna aceasta pe lună? Cam cât ați plătit? Am avut și la apartament cu două camere, a fost și 4.000, adică 420, 430 și 440 am avut-o. Mai mult față de anul trecut? Mai mult față de anul trecut. Autoritățile locale vor să dezvolte această rețea de termoficare și în rândul agenților economici.